Bun găsit, dragilor, din nou. Ne dați un semn, să știm că suntem aproape. Parcă se vede că este live. Păi, pentru cele care sunteți alături de noi, vă invităm să ne dăm câteva clipe pentru a lăsa ca tot ceea ce aparține trecutului, chiar și trecutului recent, să lăsăm un pic să se scuture din noi. În așa fel încât să ne deschidem către ce are să ne aducă această întâlnire. Vă reamintim că intenția din spatele acestui eveniment este aceea de a cataliza, de a crea un context în care voi, cele care alegeți să fiți aici, să puteți da mai mult de voi însevă, să puteți să folosiți aceste oglindiri, aceste împărtășiri pentru a vă face poftă de mai multă sinceritate, onestitate, cu cine sunteți acum și mai ales cu cine doriți să deveniți, mai ales în aspectul acesta ce ține de profesional. Manifestarea misiunii voastre de suflet în lume prin munca voastră. Așa că astăzi o să fie o încântare, sunt convinsă, să auziți câte lucruri fascinante are să ne povestească următoarea mea invitată. Este vorba de Raluca Buciuman, care împletește cu foarte multă grație atât cunoașterea pe care a dobândit-o prin formare, dar și prin experiența de medic stomatolog și apoi a pus așa niște elemente intrigante, fascinante și în același timp foarte, foarte valoroase pentru a ne ajuta să folosim tot ce ține de dinți și de sănătatea orală ca o oglindă fidelă pentru ceea ce s-a trăit în interiorul nostru pe parcursul vieții, dar și poveștile nespuse din familia noastră. Așa că e un teritoriu total nou și sunt convinsă că va aduce elemente foarte interesante și incitante pentru fiecare dintre noi, așa că vă invit să ascultați cu inima și să vă deschideți către această cunoaștere fascinantă și să vedeți ce vă servește de aici. Stimulăm partea aceea de ghid interior din fiecare dintre voi și să vedeți pe unde vă vibrează corpul. Pentru că în centrul discuției noastre va fi această cunoaștere prin intermediul corpului. Bun venit, Raluca! Bine v-am găsit! Cum te simți? Cum ești? Emoționată. Emoționată și entuziasmată în același timp. Atât de firesc. Da. Atât de firesc să fie așa. Da, și se simte atât de bine și natural să lăsăm emoțiile astea să fie transparente, pentru că cumva în oaza asta pe care am creat-o pentru această săptămână e vorba mult despre autenticitate și dincolo de a presta ceva, de a învăța ceva, e vorba de a ne lăsa să ne simțim unele pe altele. Atât cele care suntem aici cu camera deschisă, dar și cele care trăiesc de dincolo de ecran și mai ales vă onorăm pe cele care alegeți să ne împărtășiți din ceea ce trăiți, din ceea ce surprindeți prin conversațiile noastre. Devine mult mai vie toată experiența. Știu că avem atât de multe lucruri interesante de atins, așa că aș fi interesată chiar să mergem către zona asta care te-a condus pe tine către medicină și după aia medicină stomatologică. Vrei să ne povestești puțin care a fost firul ăla invizibil? Da, exact ăsta era cuvântul de fir invizibil, pentru că nu neapărat avea sens. La fel ca și tine și ca și Carmen, am făcut liceul de informatică și eram convinsă, am fost olimpică la matematică, eram super convinsă că mă duc în partea asta de real. Și în vacanța de iarnă din clasa 12-a, mi-a zis o colegă, nu mergem noi la medicină? Hai să mergem. Și m-am apucat în semestrul 2 din clasa 12-a să fac meditații la biologie și la chimie. Și gândul era să fac medicină generală, mă atrăgea ideea de pediatrie. Și chiar înainte să mă duc să depun dosarul, a venit tata la mine și a zis, dar nu mai bine te înscrii tu la stomatologie?
De ce? Păi nu știu, că termin mai repede, că, adică pot să lucrez mai repede, că sunt tot 6 ani de facultate, nu mai trebuie să faci rezidențiat și mai știu eu ce, se câștigă foarte bine. Prea îmi venea mie să zic da. Dar se intra atunci, cumva era mai mare cererea pentru stomatologie, se intra cu notă mai mare și dacă nu îndeplineai nota respectivă, picai la medicina generală. Și am zis, bine, hai să-i fac pe plac, îmi bag prima opțiune stomatologie, că oricum nu intru, adică am învățat câteva luni, comod. Și am intrat la stomatologie. Și am zis, dar eu nu vreau stomatologie, hai să mergem să depunem cerere la decanat, că eu vreau să mă transfer la medicină generală. Și a venit tata cu mine și am scris cererea și când am dus-o la secretar a zis, tu fetiță, ce e asta? Adică lumea se străduiește să intre la stomac, că se intră cu notă mai mare și tu vrei, serios, du-te un an și dacă nu-ți place poți să te transferi oricând. Și din nou am zis, bine. Un fel de bine facă-se voia ta. Nu știam eu atunci voia cui trebuie să se facă, dar am acceptat. Și nu-mi pare rău că am făcut asta acum. Da, și așa am ajuns la stomatologie. Ce interesant! Ce interesant! În percepția mea sau în percepția generală, genul ăla de facultate pentru care te străduiești din plin pe parcursul liceului ca să ajungi la un loc de medicină. Adică mi-aduc aminte că în liceu, cele care vreau să dea la medicină se pregăteau de prin a 9-a, 10-a. Și mi se pare fascinant. De acolo mi se pare deja fascinant că tu în clasa a 12 pare că a venit așa ca un înger prin colega ta. Sunt curioasă, ea a intrat? Adică ați făcut? Da? Ce interesant, ce tandem interesant ați făcut voi. Și cum a fost partea asta de facultate? Te-ai apucat repede de muncă? Cum a fost pentru tine? Da, m-am apucat repede de muncă. După ce am terminat, am început să lucrez la un cabinet la țară. Și mergeam și stăteam acolo de dimineață până seara. Și a fost prima dată când eram pe picioarele mele, cumva. Și făceam și bani și mai veneam acasă și cu câte un cârnaț, cu câte o găină. Și m-am împrietenit cu oamenii. A fost foarte faină conexiunea pe care am făcut-o cu oamenii de acolo de la țară, că mulți veneau nevorbiți. Erau multe văduve, de exemplu, care veneau să aibă cu cine povesti un pic și îmi povesteau de chestii de ale lor. Ce delicios! Da. Mă amintesc, la un moment dat era o doamnă de vreo 65 de ani și a tot venit o perioadă, îi făceam ceva lucrare mai mare și era tot supărată că ea e văduvă, că e singură, că copiii nu mai vin la ea și eu tot consolam. Și la un moment dat a venit într-o zi toată o floare și un zâmbet și a zis, doamna doctor, dar nu avea programare. Zic, de ce ați venit? Că n-aveți programare și era plină sala. Am venit numai să vă arăt ceva. M-am gândit că mă aduce o găină, știi? Vreau să vi-l arăt pe prietenul meu. Și l-a adus pe domnul, care avea tot așa vreo 65 de ani, l-a tras de mână în cabinet. Uită, așa-i că e frumos, așa-s de fericită. Deci mă bucur foarte tare, da? Eram prietene, știi? Da. Și după aceea am început să lucrez și în Cluj, ca să fiu cumva mai, să mă împart, să nu fiu acolo de dimineața până seara. Și apoi când am rămas însărcinată prima dată, cam pe la mijlocul sarcinii am renunțat să mai merg la cabinetul de la țară pentru că era iarnă și pentru că de multe ori am ajuns acolo dimineața și seara când ieșeam din cabinet trebuia să dezăpezesc mașina că nu mai vedeam de zăpadă. Și am zis, ok, cred că ar trebui să las partea asta la o parte și am rămas doar cu cabinetul din Cluj până când am născut. Și apoi după ce am născut, ceva s-a schimbat în mine și aproape că mi-a fost greu să mă întorc pentru că îmi plăcea atât de mult să fiu mamă și cumva era visul meu de fetiță, știi? Tot așteptam să fiu mamă sau un bebeluș. Și mă amintesc că îl puneam seara să doarmă
Și mă uitam la el și abia așteptam să fie dimineața, să se trezească, să pot să mă joc chiar cu el, să-l iau în brațe. Da. Dar de acolo deja a început cumva schimbarea mea, știi, să mă gândesc la a mânca mai sănătos, la să-mi pun niște întrebări pe care până atunci nu prea erau importante pentru mine, adică aveam alte priorități. Da. Și apoi, pe măsură ce s-au născut ceilalți copii, cumva la următoarea sarcină cu fetița mea, cu Katia, acolo parcă a venit schimbarea cea mai mare de căutare interioară, pentru că simțeam că lipsește ceva și trebuie să mai fie ceva mai... Cumva era o nevoie de profunditate, de esență, de sens. Parcă ceva lipsea, nu știam atunci ce. Îmi amintesc că am fost la o terapie, avea ea câteva luni și în timpul terapiei respective am avut imaginea asta de medic stomatolog holistic. Nici nu auzisem cuvântul, nici nu știam ce înseamnă, nici nu știam că există așa ceva, dar a fost atât de intens în mine încât am zis ok, eu o să inventez asta. Cât de greu trebuie să fie asta. Și după ce cumva am ieșit din terapie și am început să vorbesc cu terapeuta despre ce am văzut și ce mi s-a arătat, s-a dus și mi-a luat un poster foarte mare în care erau toți dinții din gură și cu meridianele energetice și cu organele relaționate. Și a zis, uite, îți fac cadou asta. Habar n-aveam de ce l-am primit eu cândva de la nu știu cine. Deci ăla a fost primul semn că trebuie să mai fie ceva, trebuie să mai caut ceva, dar n-am știut ce. Și m-am scufundat în tot ce a venit spre mine, în toate formele de terapie care mă atrăgeau și alea cu care rezonam, am apucat să le și învăț și să le... Adică... Nu m-am jucat, ca să zic așa. Am luat-o foarte în serios. Da. Ce interesant acum când spui partea asta, imaginea pare foarte vie. Zici că ai transmis-o direct aici, aproape că o văd cu ochii fizici. În timp ce, da, ca un semn din ăsta. Par mulți oameni care au venit în puncte cheie în viața ta, ca un fel de grație, că tot folosim des această prezență în care recunoști mai mult din sufletul tău atunci când ți este oglindit prin oameni și prin evenimente din acestea aparent întâmplătoare, dar cu atâta simbolistică în ele. Da. Vrei să ne povestești un pic mai mult ce a urmat pe zona asta de stomatologie? Tu atunci deja lucrai cu adulți? După sarcina cu... Da, atunci lucram, făceam de toate în perioada aia. Am început să caut pe Google, cum a zis Carmen, prietenul meu Google, stomatologie holistică, enter. Ce a ieșit? Și am găsit atunci, la început, asta era prin 2013, niște cursuri din America, unor medici care făceau stomatologie integrativă, dar la modul de relaționare, mai mult funcțional, aș zice, la modul de conexiune pe meridiane energetice, pe conexiune cu alte organe, pe ideea asta de materiale toxice sau biocompatibile, cam asta era zona. Și a fost fain, am fost fascinată, dar tot nu se simțea complet. După care, în anii următori, a venit spre mine homeopatia, am început să fac în 2015 primul curs de competență în homeopatie și acolo iarăși am fost fascinată pentru că găseam în homeopatie bucățica aia de medicină la care visam eu atunci când m-am hotărât că dau la medicină, știi? În care, prin homeopatie, puteam să fiu medicul pe care mi-l doream, care putea să trateze orice. Adică puteam să lucrez și cu adulți, și cu copii, și cu de toate. Și era, wow, pot să fac... La început, când am aflat de el,
eram convinsă că e doar pentru medici care terminaseră medicina generală. Și când am aflat că și eu, ca și stomatolog, pot, wow! Deci a fost așa, da, vreau. După aia am făcut încă o competență în homeopatie ca să fiu sigură că le cuprind pe toate. Și după aia formări internaționale, adică, repet, nu mă joc. Nu mă joc, le iau foarte în serios. După care, tot așa, în anii imediat după, a venit Recall Healing și NMG-ul. Înainte să mergem un pic mai în zona asta, Da. ne poți povesti un pic ce înseamnă homeopatie pentru acelea poate care nu știm foarte bine sau știm din auzite și cine știe ce păreri superficiale avem despre Da, asta. multă lume crede că homeopatia este o fitoterapie, o terapie prin plante. Dar e mult mai mult decât atât. E o formă de terapie care eu aș zice că e mai mult energetică. De ce? Pentru că substanța activă, la un moment dat, de la o anumită potență în sus, nu mai există în biluțele respective, ci se transmite doar prin intermediul apei, prin procesul de fabricație, când se energizează substanța respectivă, ea rămâne sub formă de energie. Și este energia din plante, energia din minerale, energia din tot felul de substanțe din natură, care este o energie potențată. Asta face. Și există sute de remedii homeopate, iar cumva rolul meu ca și medic homeopat este să mă uit la întregul tablou al pacientului din prezent, da? La afecțiuni fizice, la stare mentală, la stare emoțională, la felul în care mănâncă, la felul în care doarme, la fricile lui, la tot. Și apoi să caut tabloul remediului care face click și cu care se potrivește cel mai bine. Și atunci e ca o clanță, ca o cheie pe care o bagi cum se numește, în broasca de la clanță, care se potrivește perfect și poate să acționeze pe toate nivelurile. Iar acolo deja corpul își accesează propria putere de autovindecare. Nu face remediu asta. Remediul e doar un impuls care îi amintește corpului, hei, adu-ți aminte. Și corpul știe ce să facă mai departe. Deci se bazează pe puterea de autovindecare. Asta e. Ce bine că te-am întrebat asta și ce fain vine prin tine această explicație. Hai să lăsăm să plonjeze asta un pic în câmp și că e ca o invitație și pentru noi toate să putem să vedem. Uite, seară povestea Nicoleta despre partea de baur. Într-o formă sau alta va povesti și Alexandra din zona de nefrologie și medicina funcțională. Cumva câte fațete ale medicinii și a stimulării acesteia a sănătății și a bunăstării din corp și capacitatea de autovindecare, câte multe forme există și ce binecuvântate suntem să putem să alegem ce ni se potrivește cel mai bine. Mi se pare o lume fascinantă, cea pe care o spui și acum îmi dau seama că, practic, chiar dacă erai medic stomatolog, cumva tu ți-ai lărgit, că așa se simte când există chestia asta cu cheia, într-o formă sau altă pare și că și parcursul tău, chiar asta, deschide următorul strat, se tot extinde așa. Bun, da. Ne poți spune mai departe cu Recall Healing, așa pe scurt și... Îmi vine să mai zic ceva legat de homeopatie, că una dintre caracteristicile care mă fascinează pe mine este că în homeopatie remediile nu sunt niciodată anti sau contra. Cum avem antibiotic, antiinflamator, anti, da? Și homeopatia e pro-viață. Ea doar recunoaște impulsul nostru, firesc și natural, și îl potențiază. Asta e. Da. Bun. Cu Recall Healing-ul a venit tot atunci, cam în aceeași perioadă cu homeopatia. Și iarăși am fost fascinată să văd o altă fațetă
în care înțelegeam ce în spatele simptomelor sau a unui diagnostic sau unei boli, iarăși legată de întregul corp, pentru că da, asta m-a fascinat întotdeauna să văd întregul, să nu văd doar o fațetă sau o bucățică. Mi-a plăcut să fie cât mai larg. Și eram fascinată am făcut o grămadă de cursuri de recall healing și eram absolut fascinată de câte ițe și câte legături pot să existe. Și cumva de acolo a pornit chemarea asta și mai mare spre decodificare, pentru că găseam informații și în cursul de recall healing legate de dinți, dar tot așa, nu mă satisfăcea. Trebuie să fie mai mult de atât. Cum adică la ficat, la plămâni avem atâtea explicații și pentru dinți sunt niște chestii așa generale? Parcă nu era complet. Da, și partea de decodificare, mă amintesc că era prin 2018-2019, mi-a trimis o colegă, tot medic stomatolog, un filmuleț pe YouTube și a zis: ia uite-te tu la omul ăsta, că e așa un pic nebun ca și tine și cred că ți-ar plăcea de el. Și omul ăsta, care mi-a devenit mentor după aceea, vorbea despre conflictele emoționale din spatele dinților și homeopatie. Oh my God! Deci am fost fascinată. Câteva zile în rând i-am savurat tot ce am găsit pe internet gratis și accesibil. După care am început să caut site-ul și să văd I want more, adică, come on! Și pe vremea respectivă el făcea cursuri, este un medic stomatolog francez, dar care s-a tot mutat în diverse țări. În perioada respectivă ținea cursuri prezențiale în Uruguay. Și m-am apucat să caut bilete de avion spre Uruguay, că acolo trebuia să mă duc. Dar norocul meu a fost că a venit pandemia și că nu am mai putut să țină cursuri prezențiale și s-a hotărât să facă cursuri online. Pentru mine a fost de atunci, de la primul curs cu el, din 2019, le-am făcut pe toate pe care le-am mai avut după aceea. Toate formările, toate cursurile, toate... E cumva parte din viața mea și din cine sunt azi până la urmă. Da. O să las deoparte energia asta de curiozitate, că la fiecare te-aș mai întreba câte un pic. Da, aș vrea să mergem în ceva concret. Pe zona aceasta de decodificare dentară, așa se numește, sau o are altă denumire? Eu am făcut cursurile în spaniolă. El, metoda lui se numește psico-neuro-odontologie. Dar parcă suna mai complicat să zic psico-neurostomatologie, parcă nu sună nicicum. Și atunci eu am tradus o decodificare dentară, că pare mai, nu știu, mai cu înțeles cumva, mai ușor de prins și de înțeles. Și dacă mergem pe... Nu știu ce e, dar e așa, am fior pe spate cumva. Și cred că se simte și în voce. Păi să-i onorăm. Și facem liniște când vin astfel de fiori. Să cafteze corpul ce are nevoie. Această transmisiune și la momentul potrivit să se aducă și în grai. Ca ceea ce este de adus în acest spațiu să vină cu ușurință. Care e codul dinților? Ce cred? Codul din spatele dinților. Îmi pare infinit acolo. E un univers întreg. Doamne, mi-e greu să vorbesc despre asta pentru că e atât de mult încât nu știu cu ce să încep și cu ce să... Hai să mai punem o pâlnie așa. Pentru ce ar putea cineva să vină la decodificare dentară?
Ok. Hai să o luăm așa, un pic mai pragmatic, ca să zic așa. În perioada embrionară, sistemul nervos și dinții se formează din aceeași structură, din tubul neural. După aceea ele se divizează și se formează mai departe, dar cumva dinții și sistemul nervos rămân ca niște frați gemeni, ca să zic așa, care fiecare se duce pe drumul lui. Și dacă aș face o paralelă așa foarte practică, aș compara bucata asta cu un calculator. Și aș zice așa, sistemul nervos este, cum să zic, sistemul operațional din spatele, sau cum se numește, procesorul intern, așa, al calculatorului. Nu vedem ce se întâmplă acolo. Ecranul ar fi dinții. Și atunci, eu, uitându-mă pe radiografia dentară, sau uitându-mă direct la dinții oamenilor, sau ambele, pot să văd pe ecran ce se întâmplă în spate. Care e programul care rulează? Și programul care rulează, de multe ori vine din copilărie, vine din perioada embrionară, vine din, îi spunem noi, programul de pornire. Programul de pornire al nostru este perioada sarcinii, cele 9 luni, și încă 9 luni înainte de concepția noastră. Acest 1 an jumate, 18 luni, este cumva matricea după care ne formăm, adică tot ce se întâmplă în câmpul părinților noștri și în special al mamei, și nu neapărat ce se întâmplă, ci felul în care ea le trăiește, se impregnează în noi ca niște programe de viață. Adică, dacă mama are o pierdere, o suferință, o greutate legată de bani, de orice, ea, ca și adult, va găsi un fel de a face, un fel de a acționa, un fel de a depăși situația respectivă. Și atunci eu asta o voi prelua ca și program de viață. Așa se face. Știi, ca și animalele care își transmit instinctiv una alteia, adică, nu știu, puiul de gazelă nu-i spune mama, viu grai, vezi că leul e periculos și când îi simți mirosul, ia-o la fugă. Știe, instinctiv. Așa știm și noi unele lucruri. Și unele, toate ne servesc într-un fel sau altul, dar unele ne dau niște programe de viață care ne fac să rulăm un anumit program fără să înțelegem de ce. Adică eu, într-o anumită situație de viață, mă voi comporta în felul ăsta. Dar parcă mie nu vine din maturitatea mea de om de 40 de ani, parcă nu vine să mă comport așa. Și totuși există programul ăsta inconștient care rulează în spate, rulează și mă pune pe pilot automat. Iar noi ce putem face cu radiografia și cu decodificarea este să văd, să-l identific și să-l pun în cuvinte. Și în momentul în care îl pun în cuvinte, persoana îl recunoaște. Ea nu putea să-l pună în cuvinte pentru că este în subconștient. N-are cum să facă asta. Dar în momentul în care aude cuvintele, ceva se schimbă. Și de acolo încolo e foarte diferită situația de la om, de acolo încolo ce se întâmplă. Dar ăsta e cumva esența procesului. Și avem în radiografia dentară fiecare carie, avem decodificarea peste 200 de cari. Adică fiecare dinte poate să aibă diferite poziții de carie. Fiecare zice altceva. Dacă este retracție osoasă la dintele cutare, ne spune altceva. Dacă este inflamație gingivală, ne spune ceva. Dacă este bruxism, dacă este parodontoză, dacă sunt afte, dacă orice. Fiecare zice altceva.
E un întreg univers acolo. Iar în ce mai este foarte important sunt forma rădăcinilor. Și avem tot așa o decodificare legată de forma rădăcinilor. Astea sunt memorii transgeneraționale. Care tot așa ne influențează foarte tare viața, fără să înțelegem de ce. Și mi se pare fascinant să putem să avem dicționarul ăsta până la urmă. Așa sună, ca un manual de instrucțiuni. Foarte fidel. De asta E și foarte fidel și foarte precis. Da. Da. Asta e sună și foarte mult și din... mi se pare foarte valoros că asta vine și pe experiența ta și din alte științe. Știi, cumva sau din experiențe. Și partea asta de recall healing pare că a contribuit ca să se deschidă această perspectivă. Și dăm voie să înțelegi. Deci, practic, atunci când vine cineva la tine, într-o astfel de sesiune, îi dai indicațiile. Trebuie să vină cu o intenție, trebuie să vină cu o anumită direcție, că îmi dau seama că atunci când te uiți pe o radiografie, cum să și eu pe harta de Quantum Human Design sau un story alignment, dacă nu există o anumită direcție, poate să fie never ending story. Și știu că ești și tu foarte pragmatică. Adică ca omul să poate să plece de acolo cu ceva ce poate face pe mai departe. Cum? Exact. Sunt trei lucruri esențiale de care avem nevoie. Primul este motivul. Asta e cel mai important. Și motivul întotdeauna trebuie să fie ceva concret din viața lui de acum. De ce? Pentru că ăla e stratul care vine la suprafață și noi cu ăla putem lucra. Ăla e momentul în care omul e pregătit să lucreze pe bucățica aceea. Așa știu. Și apoi el îmi spune motivul consultației, iar eu îl traduc la nivel de inconștient, gândindu-mă, ce-ar putea să zic asta, unde mă duce pe mine asta. După care mă uit pe radiografie și fac conexiunile și apoi împreună cu pacientul facem arborele genealogic. Și a treia etapă este să facem conexiunile între ce îmi povestește el, motivul de consultație, ce văd pe radiografie, cu ce s-a întâmplat în arborele lui. Și trasăm un fir invizibil care ne duce până la rădăcină. O să pun asta pe spate pentru că descarcă aici niște emoții. Mai bine. Sunt binevenite. Da. Da, că e o anumită precizie chirurgicală în felul în care tu lucrezi. Am avut binecuvântarea o să povestim puțin mai târziu, poate bine în discuție și zona de mame vindecătoare, programul tău de codificare dentară și împletirea cu homeopatia pentru femeile mame care vor să folosească una dintre provocările pe care le au copiii cu dinții pentru a înțelege mai bine ce anume se ascunde acolo. Și de asta m-am admirat foarte mult, că după ce am atât de multă experiență în psihoterapia somatică și transgenerațională, întâlnirile cu tine au venit așa cu o precizie chirurgicală, cum ziceam, și cu foarte multă ușurință pe niște lucruri foarte profunde. Și de apreciez tare mult delicatețea asta cu care ajungi în profunzime și în același timp claritatea, foarte crystal clear, așa, pur și simplu să vede ceva, un nod energetic, să zic așa, care, odată desțesut de acolo cu instrumentele pe care tu le ai, aduce super multă ușurință în procesele astea de lucru cu ceva care poate, prin alte metode, poate să dureze mult timp, dar pe de altă parte e un soi și de greutate în alte forme de explorare interioară pe zona asta de transgenerațional. De unde crezi că îți vine ușurința asta în proces? E ceva care este tipic metodei sau simți că este ceva la care ai ajuns tu? Nu știu dacă e tipic metodei. Ca și metodă, eu am lucrat ca și pacient doar cu proful cu care am făcut, cu mentorul meu, da? Deci pot să știu doar metoda lui și am ea.
care e diferită, clar, pentru că vine din energia fiecăruia. El e mult mai pragmatic, ca să zic așa, pune punctul pe I, de aici încolo ți-am deschis ușa, ți-am arătat calea, it's your job to do it. Deci la el vine cu împuternicire, cu multă împuternicire. Eu sunt mai în energie feminină, mai stau un pic cu omul, hai să vedem, dar ce ar mai putea să facem, dar ce ar mai fi aici, ce ar mai... Deci este o diferență. Asta așa, să văd care a fost întrebarea. De unde vine... Adu-mi aminte încă o dată întrebarea ta. Acum, în timp ce te văd, îmi dau seama, mă întreb dacă tu recunoști darul ăsta al tău, că mă întorc de ușurința cu care faci procese atât de profunde. Știi că de mai multe ori ți-am oglindit asta și cred că se întâmplă și acum din nou. Să nu o vezi neapărat, nu? Da, pare ceva firesc, adică așa se face. Da, și asta cred că este genul ăla de lucru pe care aș vrea să pun un pic de zoom, știi? Adică să vedem că atunci când facem ceva care vine din harurile sufletului nostru, suprapus cu cunoașterea, cu experiența de viață, cu expertiza, vine așa de simplu. Și se simte într-un anumit fel. E ceva care curge cu naturalețe și e senzația de mai degrabă se face prin noi. Și asta este foarte frecvent ceea ce experimentezi în prezența ta când te pui în serviciu. Cred că la mine, eu am fost foarte mulți ani în lucru cu mine și de multe ori mă vedeam înotând așa prin mocirlă și vedeam doar traume și suferință în jurul meu și singurul meu scop era să ies de acolo, că nu mai pot, că e prea greu de dus, prea încărcat, știi? Și cred că au fost necesare și etapele și procesele respective, dar am ajuns azi într-un punct în care să văd, zicea și Carmen la un moment dat de chestia asta, să văd lecția din spatele, să văd partea de lumină mai mult decât de umbră. Ok, s-a întâmplat așa pentru că sufletul tău a ales să experimenteze asta. Pentru că, până la urmă, și părinții și tot arborele genealogic, cu toate traumele posibile și imposibile, ni le alegem ca și suflet ca să ne aducem aminte de anumite lucruri, să ne fie mai ușor. Să ne aducem aminte de ce ne-am propus să facem aici. What's the point? Și dacă le vezi așa, e mai ușor. Ce s-a schimbat ca să poți să vezi așa? Ce mi-a adus ultimul an din întâlnirile din mentorat cu tine și cu fetele a fost să pot să îmi hrănesc mai mult dorința asta mea de a fi cât mai în conexiune cu sinele meu autentic. Pentru că, cum să zic, chemarea și dorul ăsta a fost dintotdeauna în mine, dar n-am știut să-i zic pe nume. Părea ca o tristețe, părea ca o lipsă, părea că lipsește ceva, dar nu știam să-i zic pe nume. Până când ai venit tu cu sesiunile de Soul Realignment, care m-au ajutat enorm să recunosc în mine ce deja era acolo și să pot să-i dau nume. Zic, asta era, ok. Și atunci, cumva toate piesele astea de puzzle puse împreună îți dau altă viziune, ca și cum te-ai uitat de undeva de mai sus. Asta facem aici? Ok. Ce drăguț! Da. Și să poți să vezi până la urmă și partea distractivă din viața asta, știi? Nu doar aia încărcată, cu greutate,
Da. Am așa o apreciere foarte mare pentru felul în care tu te scufunzi în procesele tale interioare. E, da, e disponibilitatea asta de a plonja adânc. Și de fiecare dată când te-am văzut făcând asta, chiar și prima dată când știu că era foarte intens pentru tine în mentorat, o încredere de nestabilit că ceva uriaș se transformă acolo. Și felul în care vii foarte împrospătată după un astfel de proces în care te lași. Cred că straturile astea pe care tot le-ai dat, năpârlirile astea frecvente pe care le să le trăiești așa, menținând vie conexiunea ta cu credința și cu firul ăsta viu, nu știu, aproape că e vizibil cu ochii fizici. Te aduce foarte vie și creativă la suprafață. Cred că te-am văzut de vreo 2, 3, 4 ori făcând acest proces cu și mai multă naturalețe, și mai multă ușurință, și mai multă ușurință. Și cred că asta e ceva în câmpul tău care reușește să facă, pentru că ai trecut de multe ori prin procesele astea de transformare, cred că de acolo apare și delicatețea asta cu care te uiți la atâtea fire invizibile și disponibilitatea de a te duce în profunzime. Știi? Da, asta cred că e profund, adânc și în același timp ușor. De asta... Da. Recunosc că m-am destructurat de foarte multe ori. Da. Și de foarte multe ori, nu pentru că mi-am dorit, pentru că deja eram acolo în proces și nu mai aveam încotro. A durut și a fost greu, dar am văzut că de fiecare dată am ieșit mai vie și mai împlinită. Și atunci asta, după aceea mi-a dat încredere, în momentul în care venea următoarea rundă din spirala asta de a ajunge la noi, știi? În momentul în care, ca și pământul care se tot învârte și la un moment dat e luminat, o jumătate e luminată și cealaltă jumătate nu e, că e în umbră. Și când deja simțeam mirosul și izul ăsta se apropie, mă lăsam mult mai ușor în proces. Ok, hai să vedem ce mă aduce de data asta, pentru că știam că iarăși se învârte și iarăși ajung la lumină și iarăși mai facem o spirală. Și da, e un soi de încredere în divinitate. Că este o forță care ne ține și în brațele căreia ne putem abandona și care știe mai bine. Dar atâta timp când noi stăm așa încleștați, cu mâinile pe ghidon, știu eu încotro să iau, câteodată dai cu capul în zid, că nu ai văzut că era acolo zidul. Da? Am făcut și asta. De multe ori. Da. Ce bine este să numim asta aici, în câmp. Această îmbrățișare și încredere de a ne lăsa în înțelepciunea mai mare care ne găzduiește, în sinele mai înalt, care conține deja împlinirea asta și în ceva mai mare de atâta. Și să facem o mică pauză. Să se decanteze asta, că iar mi s-a făcut cu piele de găină și cred că cuvintele doar sunt prea săraci pentru câmpul ăsta. Eu am nevoie să-mi iau ceva, o haină, că sunt așa, toată cu fiori. Vă invit, dragilor, cei care ați ales să fiți aici, să lăsați un pic să reverbereze în voi cum trăiți și experimentați în interior această relație cu divinitatea și cât de mult se simte încrederea în a vă lăsa în proces,
în ceva mai mare care ne conține. Da. Păi aceeași șiță pare că a venit și creația ta. Sau s-a revelat mai degrabă creația ta cu mame vindecătoare. Și de-aia m-am amuzat atunci la început când ai zis de zona asta, nu știam că a venit, că tu aveai deja busola îndreptată către către medicina pediatrică. Ca așa îmi pare că această prezență divină pe care îi dai atât de mult spațiu în interiorul tău și o lasă să te călăuzească, să te... cumva pare că ea a fost la busola care te-a orientat și s-a dus la viață acest proiect Mame Vindecătoare. Poți să ne spui câteva cuvinte l-am numit eu puțin mai devreme, dar să-l aduci așa, cum a fost, ca o creație inspirată, care avea mai multe borne pe parcursul timpului. A venit foarte, foarte firesc, așa cumva, ca o idee foarte naturală, care deja era acolo. Și cumva toate ideile legate de cum ar trebui să vină, tot așa, au venit foarte, foarte ușor, fără să fac eu ceva anume. Și l-am gândit în felul următor. Cumva, pentru mine, copiii mei au fost întotdeauna o oglindă foarte valoroasă după care m-am luat. Și am învățat să mă uit la simptomele lor și să-mi pun întrebarea, ok, ce din mine face să apară asta la el? Și îți dau un exemplu. Cea mică are 4 ani jumate și acum câteva luni mi-a zis una dintre educatoare, nu știu ce-i cu Ana, că clipește foarte des. Știi? Tot făceam așa. Face și acasă așa? Face câteodată, dar nu a fost ceva care să mă sperie. Și a zis, la grădiniță face foarte des asta. Ok. N-am luat-o ca pe... Vai, trebuie să fac ceva, să găsesc un remediu, să scăpăm repede de asta. Varianta mea este, ok, fac un pas în spate, pentru că știu că ea este ecranul meu, de multe ori când eu nu pot să verbalizez ceva, sau să manifest ceva, dar este acolo în interiorul meu, ea imediat o pune în corp. Și atunci mi-am pus întrebările, m-am dus înapoi în mine, ok, ce din mine, cumva ce era legat, super concret, era legat de o frică de a ei, de o chestie care era fix în fața ei, de un pericol pe care îl am în apropiere. Asta a fost subiectul pe care eu trebuia să-l caut în interiorul meu, l-am găsit, l-am identificat, dar nu... Și cumva eu am tot rămas acolo, lucrând eu cu mine pe bucățica aceea. Și nici măcar nu mi-am dat seama că a dispărut simptomul de la ea, pentru că nu era o chestie pe care să mă focusez. Și la un moment dat am avut ședință cu educatoarele și a zis, ce ai făcut cu Ana că nu mai clipește? A, nu mai clipește? Ok, nu mai clipește, da, pentru că eu m-am uitat în mine. Și atunci am avut multe mame care veneau îngrijorate, uite, copilul meu are demineralizare, face multe cari, nu știu ce mai face. Și vreau să îi dăm un remediu, să-i treacă repede, să se rezolve, să facem ceva. Și în mine e foarte firească legătura asta, că ok, ne uităm ce are copilul și găsim soluții și cum putem să-l sprijinim, dar hai să facem un pas mai în spate super asumat. De ce în tine viu în momentul ăsta, astfel încât copilul să-ți arate asta? Și așa am apărut Mame Vindecătoare.
Și a fost un program în care este în continuare, dar așa a fost gândit, ca și un program cu 4 ședințe individuale. În prima ne uităm la dinții copilului și la ce o îngrijorează pe mamă legat de asta. Îi traduc conflictele emoționale pe care le văd, da, în dinții copilului. După care avem o ședință de integrare și ne ajutăm de homeopatie și de alte remedii naturale care pot să-l susțină pe copil sau da, în principiu cam pe homeopatie, dar am mers foarte mult și pe ok, asta e situația sau asta e suferința lui interioară, uite ce ai putea să faci. Îți dau un exemplu. La un moment dat am avut ca și pacient, da, un băiețel de 13 ani care era supraponderal și era foarte timid, foarte bullied la școală, ca să zic așa, știi? Nu îndrăznea să ridice privirea, și apărarea, să. Și mama a venit cu problemele dentare, dar o mamă extrem de asumată și de implicată. În momentul în care a venit la ședința pentru ea, nu știu dacă are coerență ce zic, pentru că sar de la una la alta. Dar a venit împreună cu tata și am lucrat cu amândoi. Deci au venit așa și s-au pus pe tavă cu totul. Și după 3 săptămâni de la prima ședință, mi-a zis așa: copilul a slăbit 7 kg fără să facă nimic, a schimbat total relațiile cu colegii lui, adică pur și simplu se ridică și spune asta, dacă vrei asta, bine, putem să fim prieteni în continuare, dacă nu, e ok, dar eu cu genul ăsta de comportament n-am cum să te accept ca și prieten. Și mama era absolut șocată, nu credeam că copilul meu poate să scoată pe gură așa ceva. Dar de ce am ajuns să zic asta? Este pentru că la copilul respectiv i-am recomandat să meargă împreună cu tata să facă un sport de autoapărare. Dar să meargă împreună, să-și manifeste cumva și să-și stimuleze energia asta masculină și de putere, dar împreună cu tata. Că lui lipsea treaba asta. Și atunci au avut și timp special, a învățat și cum să se reguli de autoapărare și așa mai departe, a primit și încredere în el și s-au rezolvat și alte chestii. Deci asta vreau să zic, că pe lângă remedii homeopate pot să fie și recomandări de genul ăsta. Fă asta sau vorbește asta sau... Bun. Mă întorc la mame vindecătoare. Deci prima ședință este decodificarea copilului, a doua ședință este homeopatie sau ședința de integrare sau ce mai e nevoie pentru copil. Și după aia vine ședința cu mama, ședința de decodificare cu mama, în care, ok, am identificat suferința copilului, dar după aceea ne uităm în dinții mamei și să vedem de ce copilul manifestă asta, ce din mamă, ce din dinții ei au legătură cu ce îi se întâmplă copilului. Și când am identificat ce de acolo, mergem cu firul în spate și să vedem de ce mama manifestă asta, de ce ei se întâmplă asta, de ce ea crede asta despre lume, de ce are imaginea că lumea e periculoasă sau că ceilalți o să facă rău sau că whatever. Și a patra ședință era de homeopatie și de integrare pentru mamă. Și a venit atât de firesc programul ăsta, încât în prima săptămână, după ce l-am anunțat, s-a ocupat primele 2 luni. Adică a fost așa, wow! Da, super easy și super, felul în care s-au întâmplat întâlnirile și ședințele a fost mult mai fain și mai mult decât îmi imaginam eu că ar putea să fie. Da. Ce bine se simte.
și să fi fost una dintre cele care au trecut prin această călătorie, și, dar și efectiv, ca și creație, care vine dintr-un loc atât de inspirat și că iarăși putem să punem în evidență că atunci când creăm din miezul ființei noastre ceva ce este deja copt acolo, cei care sunt în rezonanță deja există și e doar o perioadă de întâlnire cu aceștia și de multe ori în astfel de situații se simte că de fapt nu ai niște clienți, ai niște oameni de suflet, niște suflete din aceeași familie cu care poți să lucrezi. Mi-a plăcut foarte mult asta și că ți-ai dat voie să treci de la ce însemna zona asta de ședință, de a da cu ședință, părțile astea de codificare, și ați dat seama că ai nevoie de profunzime. Și în cazul acesta ai nevoie de oameni care să-și asumă un proces mai deliberat, mai profund decât ceea ce se poate face într-o singură ședință. Pentru că e o irosire efectivă a darurilor să rămâi la suprafață. Și cu cât te cunosc mai bine, cu atât îmi dau seama că nu are niciun sens să mergi într-acolo. Și știu că acum tu nu mai faci doar partea de mame vindecătoare, cu toate că dacă apar ocazii, pui în serviciu acest program. Acum lucrez cu orice fel de oameni, în diverse etape ale vieților, dar care sunt disponibili pentru profunzimea asta, măcar de 2, 3, 4, 5 ședințe, ca să poată să iasă toată nestemata asta de aici. Și e și foarte fain felul în care rămâi disponibilă între ședințe, că e un câmp specific asta pe care îl menționasem mai devreme, de transformare cu ușurință, și tocmai munca ta interioară și tot ce ai devenit între timp, și cunoașterea și expertiza și capacitatea asta de împrospătare frecventă pe care o ai, cred că e în sine un catalizator fantastic pentru cei care vin în spațiul tău. O să lăsăm și site-ul pe Raluca Buciuman. Cum se cheamă site-ul tău? Pentru cei care sunt... ralucabuciuman.ro. Da, o să îl lăsăm. Da, că mai m-aș fi dus un pic să te întreb de harta gurii și așa mai departe, dar îmi pare că e abia... pare că este un loc așa, un pic degustat, în același timp și coerent, că mi se pare că dacă aș mai pune o întrebare, s-ar deschide prea mult și mai degrabă să ne dăm ocazia să vedem ce mai se simte din câmp, care ar fi de numit. Ce simți că mai este viu în tine și n-a apucat încă să fie adus în cuvinte și are locul lui aici. Cred că mi-ar plăcea să ofer varianta asta de schimbare, de shift, de paradigmă cumva, legat de, hai să zicem, de cari. Și să schimbăm întrebarea legată de apariția unei carii de la de ce am această carie la pentru ce. Cu ce mă ajută? Cu ce mă ajută să știu asta? Sau cu ce mă ajută, știi, pe parcursul mentoratului cu tine, una dintre realizările cele mai mari este că m-am conectat foarte mult cu corpul și cu tot ce ține de corp, cu toate simțurile, cu tot instinctul și așa mai departe. Și dacă înainte aveam cumva partea teoretică foarte clară, de data asta a venit și cu integrarea asta corporală și cu credința că corpul e cel mai bun prieten al nostru. Nu face niciodată nimic împotriva noastră. Și când aud, trebuie să luptăm cu cancerul, trebuie să luptăm să învingem nu știu ce, mi se face pielea de găină. Pentru că în momentul ăla tu tot cu tine lupți. Dar dacă îți pui întrebarea, pentru ce corpul meu are nevoie să manifeste asta? De ce el crede că producând simptomele astea mă ajută pe mine într-un fel? Cum pot eu să înțeleg asta? Și atunci asta mă duce direct în rădăcină. De asta face asta? Pentru că aici era baiul? Păi stai că rezolv eu baiul și atunci corpul meu nu mai are de ce să mă arate asta. De easy. Da. Corpul meu a recunoscut din plin adevărul spus de tine. Și da.
Și corpul nu minte niciodată. E crystal clear. Și ce bine când și el devine o expresie cât mai vie a ființei noastre. Să lăsăm această unicitate sufletească să se poată exprima cu naturalețe, prin trup, prin grai, prin acțiuni. Și atunci nu mai are nevoie să facă prea multe dezechilibre, că le lăsăm mai transparente da, și orientate. Fiindcă tot parcursul ăsta din evenimentul pe care îl avem săptămâna asta are foarte mult de a face cu ascultarea asta a câmpului și a ceea ce se cere viu, moment de moment. Și îmi dau seama că ascultarea asta se face cu corpul treaz. Și încă și eu am acele fluxuri de energie pe spate, deci ceva în câmpul de aici continuă să vibreze, așa că... Da. La mine vibrează de-a drept tot corpul. Și m-am îmbrăcat, dar degeaba. Câteodată este doar de savurat. Dincolo de cum percepem sau cum etichetăm senzațiile. Dragilor, sperăm că ați simțit și voi vibrația asta în corpul vostru și v-a adus aminte de ceva ce este valoros pentru voi să știți acum. Adevăruri din lăuntru vostru care au nevoie să se picure și inconștient. Așa că, cum spun eu de multe ori după o întâlnire trăită cu inima deschisă și cu trupul viu, o să continue dincolo de conversația noastră. Așa că ce vă invit este să vedeți ce a plonjat în voi pe parcursul întâlnirii de astăzi cu Raluca și să fiți un pic atente la ce visați în seara asta. Că s-ar putea să vină niște lucruri foarte semnificative, care atunci când sunteți deschise, le puteți primi mesajele. Pentru că simptomele neplăcute sunt doar o cale prin care putem să intrăm în contact cu sufletul nostru. Sunt și alte căi în care alegem deliberat să facem asta și ne așezăm în spații de ascultare de sine, fiecare prin ce știm mai bine. Poate prin asta, poate prin creație, poate prin meditație, poate prin rugăciune, poate pur și simplu prin visare conștientă și ascultarea dorințelor inimii. Toate acestea sunt căi și fiecare dintre noi avem căile noastre. Așa că eu vă invit din inimă să le găsiți pe cele care sunt ale voastre și dacă aveți vreun vis pe care vreți să ni-l împărtășiți mâine, suntem cu mare, mare drag disponibile aici și duceți-vă să vă uitați la zâmbetul vostru și întrebați-vă dacă câteodată ați criticat sau ați vrut să fie altfel ceva ce se întâmplă acolo. Pentru ce este acea manifestare în dinții voștri, în gura voastră? Pentru că, paradoxal, poate prin dinți reușim să discernem ceva ce nu poate fi spus prin cuvinte. Așa că mulțumim foarte mult, Raluca. Ai ceva? Aș vrea să completez ceva aici legat de vise și de dinți, pentru că dinții sunt vii. Dacă aveți un dinte care vă enervează, vă supără, nu vă place de el, vă doare, are o formă ciudată, are o culoare ciudată, are o infecție, are ceva, înainte să vă puneți la somn, ciocăniți ușor dintele, ca și cum l-ai trezi, și lăsați-vă să dormiți. Și o să primiți niște mesaje. Și da, dacă vreți să le împărtășiți în grup, cu mare drag mă uit și eu peste ele și pot să dau o părere obiectivă. Da. Raluca Buciuman.ro și conversația poate continua acolo în foarte multe paliere. Prin homeopatie, prin decodificare dentară, dar mai ales prin prezență și ceea ce se deschide din fiecare interacțiune. Așa că eu vă mulțumesc foarte tare pentru tot ceea ce am împărtășit și astăzi împreună. Mă simt foarte binecuvântată să trăim aceste serii, așa, împreună și tare aștept să ne simțim mai aproape și să vedem ce ne rezervă ziua de mâine. Până atunci, vă urez o seară minunată și rămânem aproape. Mulțumesc, Raluca! Seară frumoasă și eu! Închinat și primit să fie!